Născut în țara cu mituri titanide, strămoș al meu, Dimitrie Filipide, te-a lipit de țara ce-ți detea de post și înscris întâia oară zicându-i România și dându-i clar, tu, cel din tâi în lume, firescul și cuprinzătorul nume, i-ai răsplătit din plin mărinimia. Ai arătat temeinic că țara asta toată e întreagă Dacia de altădată. Tu, grecul, ai rostit atunci aceste hotare românești, așa cum peste mai mult de o jumătate de veac în urma ta, adânc poetul Doinei în vers le va încrusta. Când ai pornit spre casă, ai vrut să te oprești din nou pe plaiurile românești, de care tainic viața te legase. Nepotul în vremea asta se însurase cu o fată de răzești din Nicorești. Această străbunică de viță țărănească și-a învățat copiii să vorbească cea mai curată limbă românească, pe care apoi toți cei din neamul meu s-au întrecut cu râvnă să o cinstească. Tradiție în familie mereu. Tu ai legat, obscură străbunică, o punte strălucită și voinică între Siret și râul Tesalian Peneu, din getica Moldovă în Grecia antică. De tine nu se știe nimic și numai eu, mulțumitor, te port în gândul meu. Alexandru Filipide, omagiu unei umbre.